Ziua, dragi prieteni, astăzi 10 noiembrie 2025 mă aflu în plantația din pădurea Dumbrava, din satul Cășăria, Comuna Dobreni. Aici vă prezint un puiet de stejar roșu canadian, anul 4, care a fost pus din ghindă. Nu s-au făcut lucrări de decoperșare sau de curățire, au crescut exact în sistem natural. Avem aici în zona aceasta cel puțin 250-300 de fire. Acum frunza este de un colorit extraordinar de frumos, uitați aici. De menționat că în primii ani crește un pic mai greu, după care are o creștere foarte rapidă. Ghinda a fost adusă din marginea Băii Mari, lângă groapa de gunoaie a orașului, lângă târgul de mașini, târgul auto de mașini. În primăvara următoare îl vom curăța, îi vom da un pic de îngrășământ să-l ajute, pentru că aici este un pământ foarte sărac. Așa, aici în depărtare mai avem, ia uitați aici, l-am pus din 2 în 2 metri. Nu toată ghinda a răsărit pentru că au mai mâncat și animalele. Poate că din ea a mai fost și sterilă, dar mă bucur foarte mult pentru acești puieți. Așa, are undeva la 60 de centimetri. La anul va ajunge, va trece peste 1 metru. Aici e ceva mai deasă, se vede roșu ăsta. Da? Mai avem și acolo, în depărtare. Da, vegetația e foarte mare, da? De acum el își intră în atribuții. Ia uitați, aici 1, 2, 3 fire, unul lângă altul. Mai sunt exemplare care au aruncat definitiv frunza. Aici este un exemplar mai micuț. Da, ne bucurăm foarte mult de existența lor. Aici undeva avem un amestec de stejar penduculat, amestecat cu gorun. Undeva mai în spate am 2 exemplare de stejar roșu canadian care au ajuns la mine din întâmplare, dar au o creștere foarte, foarte rapidă. Da, iarăși aici câteva exemplare bune. Așteptăm să crească, sigur că trebuie să luăm în primăvară o măsură, pentru că țapii sălbatici le place să-și scarpene coarnele, plus de asta le mai place și frunza, cum a făcut la acest exemplar, a luat vârful, dar natura e natură. Nu mă pot bate cu ei, că îmi mănâncă copăcei. Ia uite, și de aici au mâncat. Noi nu avem îngrădit pentru că vrem să circule vânatul, pe care îl respectăm și îl iubim foarte mult. În speranță că o să vizionați videoclipurile noastre, vă mulțumim anticipat.